poate. Deja o șurcă sus. Stai. Trage spre direct, să zic spre Ăla la altul se duce în stânga acum. trec la tine. Da? Trage-l că vine. Întoarce. Ar putea fi chiar firele, calea. Dacă la 3 kg se ia firele. Frumos, dar nimic așa. Primul pește, la primul pește mereu ești cu drill-ul, Cu emoții. cu frică, bucile de n-ai loc. Nu intră nici aerul. Merge? Când termin drill-ul, ai febră la picioare. Ne dai înapoi, aude acolo, îți dai înapoi, nu. L-ai înțepat? Nu mai scapi. S-a terminat. Adu-ți în clarul, Luci. A, nu știu cât de bine este înțepat, copil. Păi? Păi au venit pe drop. Ia l-am lăsat un pic ca să meargă pe rand, dar nu a vrut să plece. Au venit în mal. De fiecare dată când e așa înțeparea, nu e chiar cum trebuie. Cu toate că montura este cum trebuie, dar el nu e mare, dar e pește. S-a coprins statul pește. La vreo 3 kg. Cred eu. Îl vezi tu? Ce nervos. Dă din cap. E ambițios. Doar că e primul pește pe anul ăsta. Este la almic de ăsta, la almic la... Ha? La Freddy. Nu. La Eric, cum îl cheamă? Dă-i la Eric, da. Unde e? Are 4 kg asta. Cred că vrei și l-a luat. Așa e.
Are 3 kg și ceva. Adu! Adu cântarul. Mai mare de